Moșmelei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna aprilie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă doresc sărbători fericite, să petreceți frumos Paștele în liniște și pace și să ne vedem cu bine săptămâna viitoare. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru lei. A simți. Semnale și primii pași. La capătul cărților avem iertare. Pentru mine iertarea nu înseamnă neapărat iertare să ierți ceva sau pe cineva sau pe tine, ci înseamnă eliberare. Sub acest mesaj avem fericirea și sub fericire avem tristețea. Dragii mei, sub tristețea avem limite. Hai că la voi o să ne ducem foarte mult cu etalarea, probabil. Ce s-a întâmplat în viața ta de te-a limitat atât de mult? Ce tragedie emoțională ai avut? Ce tristețe foarte mare, ce dezamăgire, ce durere care te-a limitat? Ți-a limitat fericirea. Tot ce se întâmplă în sufletul nostru e al nostru, să nu uităm. Această carte e cartea trecutului, pentru că această persoană plânge cu capul în apă, inima este ruptă în bucăți aici și plânge după acest curcubeu care a rămas undeva în spatele acestui munte, da? E ca și cum, Doamne, ce bine eram înainte și acum am foarte multă durere în suflet. Am pierdut ceva sau am pierdut pe cineva sau habar n-am, da? Pentru fiecare e diferit. Această tristețe, această problemă, această suferință te-a limitat să fii fericit. Și acum avem aici eliberarea. Eliberează-te de tot ceea ce te-a limitat în trecut, de tot ceea ce s-a întâmplat în trecutul tău, de tot ce a fost dureros, ca să te vindeci într-un fel sau altul, ca să poți să fii fericit din nou. Pentru asta e nevoie, dragă Leu, să începi să te conectezi cu ceea ce îți spun simțurile tale. Să nu uităm că intrăm în zona Taur acum, da? Se schimbă energia. Ce înseamnă asta? Când suntem în perioada berbecului, suntem mult mai, hai să zicem, nu știu, mai reci, mai egoiști dacă vreți, într-un fel sau altul, energia colectivă, da? Nu trebuie să fii berbec ca să fii mai rece sau mai, nu știu, indiferent într-un fel sau altul. Energia în aer este așa, pe perioada berbecului. Acum trecem în perioada Taurului, de pe 19 aprilie încolo începe Taurul, da? Ca energie colectivă. E momentul să începem să ne conectăm. Taurul înseamnă cele 5 simțuri, Taurul înseamnă pământ, mă conectez în natură, mă duc să mă curăț, da? De anumite lucruri. Ar trebui să încep să stau mai mult în interiorul meu și să percep tot. A simți cu toate simțurile. Taurul este energia, sau energia taurină este cea a celor 5 simțuri care le avem, cu care ne naștem toți, da? Așadar, pentru lei, cam asta ne spune: stai cu tine, conectează-te din nou, pentru că aici sunt multe semnale. Multe semnale care îți vor da de înțeles că tot ceea ce te-a limitat trebuie eliberat. Vei vedea, vei înțelege mult mai multe lucruri dacă stai cu tine, dacă te conectezi la cele 5 simțuri. Și te vor ajuta să faci primii pași către altceva, către o altă viață, către o altă dinamică în viața ta. Da. Foarte interesant. Ca și cum urmărește semnalele, urmărește tot ce simți. Hai să vedem mai departe. Spânzuratul. Învață să te simți confortabil,
să stai nemișcat ori de câte ori este necesar. Stai cu tine, pentru că vei primi răspunsuri, vei primi semnale. Învață să te simți confortabil, chiar dacă în momentul de față nu e nimic confortabil în viața ta. Sau poate că încă te mai limitează această dezamăgire din trecut. Stai nemișcat ori de câte ori e necesar. Stai cu tine de câte ori te duci înapoi în acel trecut. Ca să-i găsești cumva sensul de ce mintea ta te duce întotdeauna acolo. 7 de spade. Dragii mei, aici acțiunile tale sunt într-adevăr altruiste, atât de altruiste pe cât crezi. Unii dintre voi vreți să... Unii dintre voi aveți un interes cumva. Tu vrei să faci ceva. Pentru că aici e o persoană care gândește. Spadele înseamnă gândurile noastre, da? Ești o persoană inteligentă, gândești foarte mult. Însă, ce gândești se pupă cu realitatea, pentru că tu, mintea ta poate spune, băi, nu mai e bine să stai așa, trebuie să te eliberezi, trebuie să rezolvi lucrurile din trecut, trebuie să nu știu ce, trebuie să stai cu tine. Tu cunoști aici niște, hai să zicem așa, teoria o știi la perfecție. Însă, realitatea este că ți-ai dorit să omori ceva sau pe cineva. Aici am o persoană care are cizma în mână și vrea să omoare pe ea în genul ăsta, da? Deci aici e vorba despre, ok, cât ești de coerent cu ceea ce spune mintea ta și cu ceea ce tu de fapt ai face. De-aia vorbim de altruism în această carte, de-aia vorbim de măști cu 7 de spade, de-aia vorbim de manipulare, de-aia vorbim de interese. Care este interesul tău în care să stai încă în stări urte? Care este interesul tău în care, hai să zicem, nu vrei să practici ceea ce cu adevărat îți spune mintea ta? Pentru că dacă mintea ta îți spune, da, mă omoară pe ea în genul ăsta, du-te și omoară-l. Nu te face că, da, săracul animal, lasă-l acolo prin casă. Nu, da? Metafore, vorbim prin metafore, dar dacă știi să citești printre rânduri, vei înțelege ce vreau să spun. Da? Nu face ceea ce dă bine, doar ceea ce dă bine. 7 de spade e o carte a falsității, între ghilimele, da? Interesul meu este să am de câștigat și fac ceea ce se vede bine, însă așa ce mi-aș dori să dau cu pumnul masă sau să... Deci cam asta e, dragii mei. Sunt într-adevăr acțiunile tale atât de altruiste? Ești în coerență cu, de-aia spun aici, simțuri. Ești în coerență cu ce spune mintea ta și cu ceea ce de fapt ți-ai dori să faci în realitate? Nu cred. Stai cu tine. Avem Regina de Cupe. A-ți onora emoțiile este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine sau de iubire de sine. Dacă emoțiile tale sunt destructive, pentru că ți-ai dori așa să omori pe cineva pentru că ți-a făcut foarte mult rău sau tu ai simțit, ai luat-o ca pe un rău, da? Ți-a făcut sau nu ți-a făcut, nu contează. Ai simțit acea durere. Întreabă-te, pentru că aici este un proces, toți suntem un proces, dragii mei, da? Deci în momentul în care tu stai cu tine, așa, inconfortabil, și încerci să-ți asculți toate simțurile în legătură cu acea durere, tristețe și așa mai departe, și înțelegi că trebuie să te eliberezi de acel ceva, însă în tine tot zace această energie de răzbunare, acceptă faptul că îți dorești să omori pe cineva sau să te răzbuni într-un fel sau altul. Nu te face, nu spune mască să zici, a, nu, lasă, că accept, că e ok, că sunt bine, că m-am eliberat, că m-am bla bla bla. Nu, acceptă, pentru că aici Regina de Cupe vine cu mesajul,
a-ți onora emoțiile, a ceea ce simți cu adevărat, da? Este una dintre cele mai înalte forme de îngrijire de sine. Nu poți să fii în contra a ceea ce simți. Nu poți să te ascunzi în spatele zâmbetului fals în care să zici, nu, eu sunt bine. Însă privirea zice, te-aș ucide. Înțelegi? Nu e o formă sănătoasă pentru tine, cel puțin. Nu înseamnă iubire de sine, nu înseamnă acceptare. Regina de cupe înseamnă accept pentru că eu chipurile iubesc necondiționat. Regina de cupe este iubire necondiționată, însă nu putem să iubim necondiționat. Nu există iubirea necondiționată. Poate de la o mamă către copil, da, dacă vorbim despre cupluri, nu există. Pentru că în moment tu nu poți să iubești necondiționat pe cineva, poate iubești până la un anumit timp, până la un anumit punct, când te-a dezamăgit, degeaba te ascunzi în spatele iubirii necondiționate, pentru că vei trăi în energie de victimă, plângăcioasă, dependentă emoțional, de ce nu-mi dai, și vei avea sentimente negative extreme, nealtruiste față de celălalt, da? Așadar, mai multă psihologie nu pot să fac. La capătul cărților avem Regele de Spade. Cu toții putem învăța lucruri importante unul de la altul. Nabelea, ce să zic. Mesaje foarte clar. Tu poți învăța de la cel care ți-a făcut atât de mult rău. Poți judeca, pentru că Regele de Spade este judecătorul suprem. Poți judeca cu claritate de ce a fost atât de dureros, de ce te-a dezamăgit, de ce te-a... Da? Poți să găsești o explicație comportamentului celuilalt care te-a rănit în halul ăla. Când suntem oricum în durere, nu putem să ne punem în... Când suntem în durere și în energia Reginei de Cupe, în care, vai, eu ți-am dat sufletul din mine și tu ce mi-ai făcut, nu are, pentru mine cel puțin nu are sens. Doamne, eu n-am cum să dau sufletul din mine pentru cineva care nu își dă sufletul pentru mine. Ca să ne înțelegem că există reciprocitate. În această viață totul trebuie echilibrat. Când eu îmi dau sufletul din mine și celălalt știu că nu merită să-mi dau sufletul de mine, despre ce vorbim? Hai, gândește-te, rumegă. Rumegă, știu că nu e confortabil pentru tine să accepti această frază, însă nu te-ai eliberat în totalitate, degeaba te ascunzi după măști. Atâta timp cât încă există în tine sentimentul de omorât păianjenul, nu te-ai vindecat. Hai să vedem. Finanțe și job. Poți să iubești fără frică? Lasă-ți prietenii să te ajute. Ce să zic. La capătul cărților, compromis. Pentru cei care aveți o relație și problema este în relația voastră cu partenerul de viață, nu mai repet ce am zis. Poate unii dintre voi v-ați afundat în job, amândoi, nu faceți decât să munciți și conexiunea nu prea mai există, vă mai întâlniți și voi din când în când. Dacă s-a întâmplat ceva între voi cu dezamăgiri emoționale sau cu alte triunghiuri sau așa, atâta timp cât nu ne compromitem și nu conștientizăm tipul de relație sau tipul de partener pe care îl avem și înțelegem, este o persoană care își dorește să se compromită, este o persoană care își dorește să, hai să zicem, să rezolvăm problemele, pentru că compromis pe ambele părți, nu se poate compromite unul singur într-o relație, da?
Degeaba ne afundăm în job sau la muncă sau în cariera noastră ca să uităm ce avem acasă sau problemele de acasă. Aici e ca și cum tu poți să iubești fără frică, însă sau puteți să vă deschideți fără frică față de celălalt ca să vă puteți rezolva problemele. Însă ideea este curajul. Aveți curajul să vă compromiteți la o discuție foarte serioasă care să rezolve odată pentru totdeauna situația dintre voi. Cereți ajutorul prietenilor. Adunați-vă cu prietenii voștri apropiați și vorbiți despre problemele voastre. Dacă nu vreți să vă duceți la terapie de cuplu, da? Eu nu pot să zic altceva. Pentru cei singuri, dacă voi sunteți încă îndurerați dintr-o altă relație pe care ați avut-o și ați suferit, dacă nu faci acel proces în care să te eliberezi cu adevărat de povestea aia, pentru că nu te văd încă vindecat, indiferent cât de mult susții tu că da, încă ți-ai omorât fostul partener aici, între ghilimele, da? Până nu te eliberezi de acea ranchiună pe care o ai încă pe el sau pe ea, n-ai ce să faci, n-ai cum să ajungi să te deschizi, n-ai cum să crezi că poți să iubești fără frică din nou, n-ai cum să crezi din nou în compromis sau în relații serioase sau în persoane, că există încă persoane serioase pe acest pământ, n-ai cum. Aici ca și cum, poate că n-ar trebui să stai doar să-ți trăiești viața de munca acasă, ci să începi să te deschizi încet, să ieși cu prietenii tăi, să intri într-o altă energie, în același timp făcând acel proces intern în care să te eliberezi cu adevărat, să nu mai simți că vrei să-l omori pe fostul partener, da? Sau fosta parteneră. Nu vei putea iubi fără frică sau nu te vei putea deschide să lași pe cineva să intre din nou în sufletul tău până când nu faci procesul ăsta de eliberare totală. Hai să vedem mai departe. Avem roata, finaluri și noi începuturi. Na, asta poate fi pentru fiecare dintre voi diferit. Oceanul, distanță și călătorii. Și avem balena, gardiana înțelepciunii. La capătul cărților avem cățelul, câinele, loialitate și determinare. Pentru mine loialitatea este în primul și în primul rând față de noi înșine. Dacă noi nu suntem sinceri și loiali cu noi înșine, nu suntem hotărâți și determinați să vedem, să ne înțelegem emoțiile și să putem să depășim sau să ajungem la o concluzie. Da? Când sunt loială față de mine sau sinceră față de mine, Doamne, văd că e terminată povestea, văd că nu se mai poate face nimic. De ce să nu mă eliberez din poveste sau de ce să nu mă eliberez de povestea din trecut, da? Poate că n-ar strica să puneți o distanță între voi și celălalt. Poate e cea mai înțeleaptă mișcare pe care o poți face ca să-ți fii loial ție. Pentru că dacă tu încă trăiești într-o relație, într-un 7 de spade, e mască, e minciună, e păcăleală, e autosabotaj pentru tine însuți, da? Poate n-ar strica să faci anumite schimbări. Ceva trebuie să se termine, nu neapărat o relație, ci să se termine acest 7 de spade trebuie să se termine. Deschideți-vă și vorbiți cu celălalt. Voi cei singuri terminați odată cu trecutul ăla care vă tot limitează, da? Ieșiți din povestea aia tristă. Mergeți și faceți o călătorie, de ce nu? Unde să-ți găsești într-un fel sau altul liniștea.
Pentru cei singuri, probabil o bună terapie ar fi să vă duceți în locurile unde ați fost cu fosta persoană din viața voastră care v-a făcut atât de mult rău. Nu pentru a vă reaminti momentele frumoase și să începeți să cădeți din nou în victimism, ci să încheiați un fel de proces. Momentele frumoase sau momentele urâte, ce știu eu, cum a fost relația voastră, voi știți. Și chiar dacă ar fi să rememorați momente frumoase cu persoana respectivă, ceea ce a durut și ceea ce a dezamăgit atât de tare trebuie eliberat, indiferent că poate pentru tine a fost wow, fericirea supremă, cea mai tare relație pe care ai avut-o. Dacă s-a ajuns aici, nu a fost. Sau nu mai merită să stai acolo, cumva îmi vine să zic, da. Tu știi. Hai să vedem alte mesaje. Nostalgie, uite, norul negru deasupra capului îmi spune că încă nu a ieșit din trecut. Încă ți amintești doar de rele, încă ți amintești de acele momente triste, de pierderea, de dezamăgirea, de habar n-am. Nostalgia știm ce înseamnă cu toți, da? Scoate capul din norii ăștia negri, nu mai aduce în discuție subiectul respectiv, vindecă-te o dată de el, centrează-te pe acum și aici. Ce faci în viața ta acum, din acest moment? Vrei să rămâi doar în acel trecut? Na, tu alegi, ai liberul arbitru. Reîntoarcerea acasă. Este, ce zice aici? Fă-ți o programare cu tine însuți, da? Ce am zis? Prima carte a fost a simți, a te reconecta cu tine însuți. Fă-ți o programare cu tine însuți, nu știu. E ca și cum reîntoarce-te la tine, reîntoarcerea acasă. Acasă ești tu. Ieși din nostalgie, ieși din trecut. E momentul să schimbi ceva, îmi vine să zic. Să schimbi cu adevărat, nu să te prefaci că ai schimbat ceva. Avem soarele. Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Doar tu poți să aduci din nou fericirea în viața ta. Doar tu poți să ajungi să atingi din nou acea fericire. Doar tu te poți elibera. Soarele înseamnă eliberare, înseamnă iertare, avem mesajul iertare, înseamnă fericire, avem mesajul fericire. Soarele înseamnă toate aceste lucruri. Doar tu poți să le readuci în viața ta aceste stări emoționale. Nu pot să zic altceva. La capătul cărților avem protestează. E ca și cum ridică-te, Domnule, o dată în picioare și nu neapărat să începi o revoluție în viața ta sau o protestație se zice, în fine, na. Atât de să sări de fund în sus, să faci ravagii, nu e despre asta, e despre nu mai pot. Și când nu mai pot, trebuie să deschid discuția. Nu pot să stau într-un 7 de spade să mă mint singur, da. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte tare talarea voastră. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.